Psalmul 108, o cântare, un psalm al lui David. Gata-mi este inima să cânte, Dumnezeule. Voi cânta, voi suna din instrumentele mele. Aceasta este slava mea. Deșteptați-vă, alăută și arfă. Mă voi trezi în zor de zi. Te voi lăuda printre popoare, Doamne. Te voi cânta printre neamuri. Căci mare este bunătatea Ta și se înalță mai pe sus de ceruri, iar credincioșia Ta până la nori. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și fie slava Ta peste tot pământul, pentru ca prea iubiții Tăi să fie izbăviți. Scapă-ne prin dreapta Ta și ascultă-ne. Dumnezeu a vorbit în sfințenia Lui. Voi birui, voi împărți Sihemul, voi măsura Valea Sucot. Al meu este Galadul, al meu Manase, Efraim este întăritura capului meu și Iuda, toiagul meu de cârmuire. Moab este ligianul în care mă spăl, îmi arunc încălțăminte asupra Edomului, stric de bucurie asupra țării filistenilor. Cine mă va duce în cetatea întărită? Cine mă va duce la Edom? Oare nu Tu, Dumnezeule, care ne-ai lepădat și care nu vrei să mai ieși, Dumnezeule, cu oștirile noastre? Dă-ne ajutor în necaz, căci zădarnic este ajutorul omului. Cu Dumnezeu vom face mari sprăvi. El va zdrobi pe vrăjmașii noștri.